Toamna, altarul purificat în baie de lacrimi. Nu-mi dau seama, plânge pădurea sau se plânge? Ce povestește pădurea unui făgui? Îi spune cum timpul trece și cum lasă în urma lui deșertăciune? Da, dar el nu vorbește nimănui. Oare se plânge toamna când spune că frunza și-o leapădă s-o pun așternut? Și plânge cum fac norii când cade o stea și ei se adună să plângă tăcut? O, nu, toamna este anunțul că se apropie uitarea. Este pătrimea din an când frunzele cad și strugurii plâng, când perele cad și ramuri se frâng. Este nostalgia ochilor întredeschiși, privind frunzele și fluturii zburând printre caiși. Este bucuria că mai sunt încă picuri nepicate și zâmbete nenăscute. Este anunțarea amurgului că va intra în pridvor cu frunze și cu foșnet de frunze. Este înștiințarea că bruma va cădea și pe vechea alee frunzelor le va degera. Este cumpătul în care lacrimile alcătuiesc un dans al frunzelor și al păsărilor. Da, toamna este îndemnul dat de frunzele multicolore de a privi încă departe, cât mai departe, pentru a nu simți greul iernii. Ce mai este toamna? Este floarea care se ofilește, dar care a lăsat semințe pentru a răsări alte flori. Este vântul care șoptește blând printre ramuri, înfoindu-se din când în când ca să arate că încă mai are și el vigoare. Este și optimismul sufletelor înnobilate de a vedea în toate primăvara. E picătura înmulțită care cade pe ramuri, pe frunze, pe flori. Și este oboseala întâmplărilor cărora încă li se mai aude ecoul îmbrățișând amurgul. Da, este puntea pe care se încarcă bagajele pentru călătorie. Dar nu, este vârsta de încurajare. Când spui cu optimism, merg spre iarnă cu forța primăverii. Aceasta este toamna.